ești un gânditor original. Ești literalmente interesată de tot, oameni, știință, tehnologie, dar adevărata ta pasiune este colectarea și transmiterea informațiilor. Colectezi fapte, ca și cum alte persoane colecționează cărți, timbre sau monede. După ce te gândești la ceea ce tocmai ai învățat, procesezi și sistematizezi informațiile, apoi treci mai departe. Ai dorința inerentă de a efectua o muncă, trecând în mod constant de la o etapă la alta. Poți avea o imagine convingătoare a unei persoane care este înclinată să facă afaceri și faci progrese în acest domeniu. Prezența ta fizică dă încrederea că poți fi solicitată în situații extreme. Universul te-a înzestrat cu darul de a vorbi. Discursul tău, fără îndoială, atrage atenția. Tu ai o perspectivă rară atunci când analizezi evenimentele curente. Nu oricine poate fi de acord cu tine în legătura cu orice problemă, deoarece aparenta reticența ta de a face compromisuri cauzează obiecții, iar convingerea că doar tu ai dreptate poate aduce nemulțumirea și chiar mânia. Semnul zodiacal vărsător este direct legat de semnele elementului aer, care se disting prin următoarele calități: pretuire, încredere, creativitate, naturalitate, aspirație pentru viitor. Deoarece vărsătorul este controlat de două planete simultan, personajul tău se distinge prin ambiguitate impresionantă. Mai mult decât atât, nu este neobișnuit ca un vărsător să fie condus de un Uranus iubitor de libertate și încăpățânat, dar forțele lui Saturn te depășesc cu maturitatea. Tu posezi în mod natural o minunată înțelegere intuitivă a majorității proceselor din lumea din jurul tău, dar poți suprima această abilitate cu îndoieli inutile și neîncredere față de tine însăți. Guvernarea lui Saturn îți oferă terenul necesar și îți poate crea uneori o stare de spirit depresivă. În același timp, Uranus înălțată te răsplătește cu spiritualitate intuitivă și capacitatea de a genera idei complet originale. Astfel, în anumite perioade ale vieții te găsești pe un fel de leagăn, ce pot varia la vârste diferite, de la starea de geniu excentric până la pragmatism excesiv de precaut. Este ușor de ghicit că principala sarcină de viața ta este menținerea echilibrului armonios. Emoționalitatea excesivă combinată cu imaginația magnifică te poate conduce către complexe de geniu nerecunoscut, iar tendința de a respinge ideile de rând ca fiind nerealiste, dimpotrivă, poate duce la oportunități ratate și la o viață prea plictisitoare. Dar, în general, ești o persoană prietenoasă și loială, luminoasă, puternică și plină de viață, care trebuie doar să țină cont de personajele complexe ale patronilor stelari și de influențele lor conflictuale. Planeta ta guvernatoare este Uranus. Aceasta determină progresul tău. Planeta este favorabilă pentru cele care descoperă noi direcții în artă. Planeta ta în exil este Soarele. Soarele este responsabil pentru lipsa unui nucleu intern, precum și pentru incapacitatea de a prioritiza, falsa ta afecțiune și lipsa de emoție. Universul îți dă posibilitatea de a găsi soluții non-standard la problemele standard. Ai un dezvoltat simț al umorului, ești un vorbitor excelent, ești interesată de aproape toate domeniile de activitate. Mai presus de toate, îți place să aduni informații despre oameni, să compilezi un dosar mental asupra lor, în care, printre altele, există o mulțime de informații compromițătoare. Tu analizezi, structurezi și plasezi mental orice experiență pe un anumit raft, adică ești logică și iubești o abordare sistematică a tot ceea ce asimilezi ca informație, ceea ce te distinge oarecum de vărsătorul canonic. Cel mai adesea oferi ascultătorilor doar o șansă să te înțeleagă. Dacă, totuși, semnificația nu poate fi înțeleasă de prima dată, tu nu te vei deranja să explici mai detaliat esența întrebării. Prin urmare, de la astre primești de obicei profesori și mentori neimportanți. Mai degrabă, ești privită ca un Elohim care vorbește mult și pe larg, dar nu folosește la nimic discursul tău. Ar trebui să înveți să asculți interlocutorii, în caz contrar va trebui să-ți ilustruiești singurii că talentul oratoric,
Pot spune că ești o persoană cu mai multe fețe. Unele trăsături caracteristice sunt descoperite cel mai complet, altele nu. Tu, de regulă, nu cauți să faci publică viața personală și permiți numai celor aleși să intre în ea. Poți dezvolta obiceiuri și ritualuri foarte ciudate, oferindu-ți un sentiment de bunăstare. Tu îi protejezi pe cei dragi, dar în același timp tu însă-ți nu refuzi protecția unor oameni mai puternici și mai influenți. Cel mai adesea organizezi și te scufunzi în munca de echipă și nu acorzi prea multă atenție familiei. Cu toate acestea, în funcție de ascendentul tău, uneori, poți fi o natură creatoare solitară care preferă să dezvolte proiecte individuale. Ocupând un scaun de conducere, ar trebui să îi înveți pe alții să facă muncă rapidă și cu o înaltă calitate. Nu ești similară cu alte vărsătoare având astfel de calități, ești unică, misterioasă, liberală, feminină și plăcută în aparență, ai o natură senzuală și ai un temperament pronunțat. Succesul tău în viață depinde direct de capacitatea ta de a-ți controla natura delicată. Forța naturii tale este potențialul tău spiritual. Cum afectează data de 5 februarie soarta ta? Tu iubești coerența în acțiuni și încerci să urmezi ordinea execuției lor. Poți realiza un mare succes prin deschiderea propriei afaceri și respectând pe deplin această imagine. Totdeauna faci o impresie bună celorlalți. Ești încrezătoare în sine, știi mereu ce faci și nu-ți pierzi capul. Ai talent de lider și ești capabilă să-ți transmiți gândurile către ascultător, să le spui cu încredere și cu ușurință. Fiecare incident este analizat de tine, iar verdictul este redat cu o înțelegere rară. Oponenții tăi îți cauzează un sentiment de protest, care, datorită refuzului complet de a asculta, intră într-o furie ascunsă. Ești însă prea sigură de propriul tău drept de a nu-ți schimba punctul de vedere din cauza pretențiilor cuiva. Nemulțumită, le dai singura ocazie de a vorbi, după care nu mai revii la acea problemă. Repetând argumentele lor, consideri că stima de sine devine mai mică. În ceea ce privește ascultătorii, tu dai impresia unui vorbitor inactiv care nu poate decât să teoretizeze, dar să nu aducă niciun beneficiu real. Dacă nu-ți reconsideri atitudinea față de ceilalți, nu vei avea pe nimeni să-ți asculte discursurile. Pentru influența subordonații tăi, faci apel la sentimentul lor de datorie, responsabilitate și stimulente materiale. De obicei, ești în mod inutil emoțională și nu consideri necesară schimbarea naturii tale de dragul altora. Cu toate acestea, succesul în carieră depinde de capacitatea ta de a te controla. Natura ta pură este cea mai bună calitate a ta. Tu trebuie să-ți transferi valorile spirituale în zona de muncă și să aderi la aceste principii în relația cu oamenii. Dacă poți dobândi maniere civilizate, poți obține o poziție înaltă în societate. Dar apropierea și izolarea ta de societate, precum și tratamentul arogant al celorlalți, provoacă ostilitatea lor și respingerea ta. Ești destul de versatilă. Doar unele dintre calitățile tale sunt hipertrofate, în timp ce altele sunt subdezvoltate. Îți ascunzi cu grijă viața personală de ochii curioși, lăsându-i pe cei mai de încredere. Poți adera la tradiții și obiceiuri familiale, creând o atmosferă de succes și prosperitate în casă. De obicei, petreci puțin timp în familie, controlând acțiunile subordonaților. Dar dacă este propria ta afacere, atunci ai mai multă libertate de acțiune, dragoste și compatibilitate. Secretul tău este că, odată cu maturizarea ta, nu te schimbi deloc ca și alți oameni, atât în ceea ce privește viața personală, cât și în opiniile și acțiunile tale. Prin urmare, nu este deloc ușor pentru tine să găsești un partener vrednic în viață, cu atât mai puțin să trăiești cu el o viață lungă și fericită. Farmecul și prietenia ta atrag bărbații care vor să te cunoască mai bine. Ești un partener generos și iubitor, dar depui eforturi pentru independență și dorești să păstrezi intact spațiul tău. Ai nevoie de o persoană de același nivel intelectual ca și tine, cu un cerc similar de interese. Acele semne care te vor putea înțelege, care au principii și trăiri asemănătoare,
care îți vor da șanse bune pentru o căsnicie reușită sunt Balanța, Săgetătorul și Gemenii. Poți orbi pe alții, cu forma unei familii prospere împreună cu Pești, Leu, Berbec și Capricorn. Dar aici situația este după cum urmează, trebuie să înveți să renunți, să te încrezi în ei și să vă ajutați reciproc. Compatibilitatea adversă ai cu Taurul, Racul, Fecioara, Scorpionul și Vărsătorul însuși, sunt șanse fantastice pentru o căsnicie nereușită, deși există opțiuni în funcție de datoriile lor karmice și de ascendentul tău, după cum sunt înscrise în astrograma natală. Locuri de muncă și carieră. Privind modul în care te comporți la lucru, nu se poate îndoi nimeni că ești născută pe 5 februarie. De obicei, Capricornii nici de cum tu, lucrează într-o manieră consistentă, măsurată și atât de entuziată. Poți fi un bun om de afaceri, dar pentru tine nu ar trebui să lucreze profesorii. Pe de-o parte, aura te emană aproape fizic fiabilitatea și încrederea, în spatele tău este un zid de piatră, ceea ce este excelent pentru un lider. Nu-ți place prea mult să faci compromisuri și concesii? Ești prea mulțumită și încrezătoare în sine? Aceste lucruri te face uneori foarte nesuferită. În plus, nu-ți place să repeți de două ori și să explici din nou ceea ce ai spus, crezând că dacă cineva nu te-a înțeles, atunci aceasta este problema ascultătorului. În același timp, ești perceptivă și atentă în munca ta, folosești analiza ca instrument mental, dar, după cum am spus, nu ar trebui să ai voie să predai. Altfel elevii tăi vor înțelege greu și vor înțelege acest obicei de a nu repeta și de a nu explica. Uneori poți fi privită pur și simplu ca iubitoare de cuvinte, care, cu toate acestea, nu poartă semnificație semantică. Cu alte cuvinte, ești ca un fel de ciat. Pentru a evita această opinie despre tine, ar trebui să fii mai atentă la alte persoane, să le asculți, să explici cu răbdare ceva, să înveți să găsești un compromis. Ar trebui să asculți ceea ce spun ceilalți, altfel în curând nu vei avea pe nimeni să te asculte. Ca vorbitor adevărat apelezi din plin la emoțiile oamenilor. În același timp, ascunzi-mi totdeauna ceva, ca un adevărat laic. Poți fi un excelent organizator de petreceri și adunări sociale. Ai un bun simț fiind și foarte dezvoltat. Cariera și succesul tău depindă de cât de mult îți poți controla sentimentele. Cu toate acestea, în cazul în care există o slăbiciune, există forță, deoarece, în detrimentul emoționalității tale scăzute, ești neobișnuită de dezvoltată spiritual, ceea ce îți permite să se ocupi de o poziție înaltă în societate. Adevărat, ar trebui să fii atentă să arăți mai puțină aroganță față de ceilalți. Sănătate și boli. Poți suferi de boli cronice de care nu-ți place să se vorbească. Deși ești în general sănătoasă, există devieri specifice față de norme care te afectează pe tot parcursul vieții. O parte a corpului este, de obicei, vulnerabilă sau unul dintre principalele sisteme ale corpului, vascular, nervos, limfatic sau imunitar. Problemele de sănătate apar cel mai adesea pe baza nerespectării regimului recomandată de medicul generalist. Trebuie să fii prudentă în ceea ce privește dieta. Ar trebui să fii conștientă de importanța reducerii sau stopării consumului de substanțe nocive, tutun, alcool, zahăr, alimente grase sau medicamente. Să abordezi o activitate fizică moderată și participarea la competiții sportive în echipă sau unul la unul, sunt benefice. Soarta și norocul. Din acest punct de vedere poți fi numită ca îndrăgita sorții. Totul este ușor pentru tine, ești talentată, reușești, indiferent de ceea ce faci ești norocoasă pretutindeni. Poți fi înconjurată de slavă, ești observată, lăudată, admirată. Dar nu ar trebui să fii neglijentă cu privire la succesele tale. Creșterea în spiritualitate, mersul prin viață cu demnitate, te vor face capabilă să ajungi la înălțimi mari și să-ți faci viața un bazm frumos. Dar dacă îți vei folosi talentele și norocul pentru rău, atunci tu vei experimenta amărăciunea nenorocirii și a frustrării. Sfaturi pentru tine.
Fii răbdătoare, nu întrerupe interlocutorul fără să termine. Explică-ți acțiunile altora. Dacă te vor înțelege mai bine, atitudinea lor față de tine se va schimba spre bine. Reține că este imposibil să ai absolută dreptate. Ce cadouri ți se potrivesc? Este o plăcere să alegi un cadou pentru o persoană ca tine? Dacă ești, desigur, o persoană care nu este privată de simțul umorului. Cu cât un cadou este mai original și mai neașteptat, cu atât vei fi mai bucuroasă. Chiar dacă primești ceva prozaic, designul nemenajat și prezentarea cu un subînțeles te va atrage. Deși, este mai bine ca tu să spui tuturor ce aștepți. Trebuie amintit că originalitatea darului nu înseamnă frivolitate. Tu suporți dureros o atitudine lipsită de respect față de persoana ta, deși încerci în zadar să nu o arăți. În ciuda faimei tale, nu-ți plac deloc bănuielile, pentru că apreciezi unicitatea, ceva care subliniază faptul că ți-a fost ales un dar doar pentru tine și nu ți-a luat primul lucru care a atras ochiul. De exemplu, sticlărie, ceva sub forma unei figurine ciudate, neobișnuite, cu un joc de culoare. Tu nu rămâi indiferentă la jucării, dar acestea nu ar trebui să fie urs și iepuri tradițional cu o privire fixă, ci ceva aproape viu, cu caracter propriu. Ambalajul propriu-zis nu joacă un rol important dacă nu are semnificația care completează darul. Și chiar mai bine, dacă ambalajul și darul vin din diferite lumi, valoarea darului va beneficia. Te atrag caleidoscoapele care seamănă cu cerul nopții sau cu ceva care se învârte, în care poți suspecta mișcarea lumilor. Există o șansă de a-ți scrie o melodie pentru tine? Ei bine, va fi cel mai bun cadou pentru tine. Dintre flori preferi cele mai delicate și mai fragile, lalele, iriși, narcise. Mare iubitoare de experiențe culinare, o carte mare de rețete și orice ustensile de bucătărie dacă se poate frumos colorate te vor bucura. Pentru tine frumos, poate însemna util, de aceea la alegerea unui cadou, cel ce ți-l oferă ar trebui să știe măcar care este definiția ta pentru frumos. Bijuteriile ar trebui să fie nu numai valoroase, dar și mari, stridente. Cercei de ochiați gen candelabru sau câinele foarte mari, broșe multicolore. Și încă ceva, să poarte o marcă cunoscută de tine. Acesta este un portret general pentru tine. Te vei descoperi cu adevărat într-o astrogramă natală în care vei afla predispozițiile pentru întreaga viață, așa cum ți le-au dăruit ursitoarele tale.